Bună dimineața! M-am trezit bine dispusă și am constatat că în momentul în care nu mi-am mai făcut griji pentru oh, Doamne, o să dorm, nu o să dorm, și mi-am ascultat corpul și l-am lăsat așa să doarmă când i-a venit somn, problemele s-au reglat. M-am trezit în miezul nopții, nicio problemă, m-am mai documentat, am mai văzut ceva despre motivațional, după care am mai tras 2 ore pe dreapta și, deși pare o chestie anormală, să știți că bunicii noștri și bunicii bunicilor noștri, mai ales pe timp de iarnă, așa dormeau, în 2 reprize. Se culcau de dimineață, se trezeau în a doua parte a nopții, găteau, puneau pe foc, ce mai făceau, o oră, două, dar nu se îngrijorau. După care dimineață, până să-i vească zorii, mai trageau un pui de somn. Și pentru că am un ceas inteligent care măsoară somnul și îmi dă și o apreciere, somnul meu a început să devină cu și îmi face și analiza somnului, știți, cât ai visat, cât ai fost în somn profund și așa mai departe, nu știu cum ceasul ăsta face chestia asta a somnului. Somnul meu s-a îmbunătățit, de unde aveam 5, nota 5, acum am ajuns la nota 8 dată de ceasul meu. Și asta fără să fac nimic. Nu iau nici măcar un Xanax seara. Nu mai iau, uite așa, m-am supărat eu așa pe somnul meu. Bun, punctul 1, rezolvat, că e cel mai ușor cu somnul. Problema este că trebuie să înțelegem că odată cu trecerea timpului nevoia de somn scade totuși la om. Dacă la copii este foarte mare, că toți copiii vor să doarmă și scol greu de dimineață, nu. La noi somnul poate să fie și mai puțin, nu mai dăunează creierului. Bun. Dar ce trebuie să fie mai puțin, sincer, este și cantitatea și calitatea mâncării. Deci asta e foarte greu de domesticit creierul. Mai bine iei o sălbăticiune și o domesticești decât să-ți domesticești propriu creier. Drept care, am zis, hai să scot cureaua din cui sau cum nu iau, este o vorbă, să scot ceva din cui. Din cui, nu din bancă, din cuiul de bancă. Și am zis, gata, ordine și disciplină. Și era mungit la un carnețel cu pitici, a fost suficient. Și am zis, hai să încerc pe ceva mai mare. Poate dacă voi fi mai ordonată, o să fie mai bine. Și aici mi-am făcut pe săptămână dieta. Pentru că, da, până la urmă, dacă iei din frigider ce-ți vine la mână, ai să mănânci toate prostiile. Dar dacă încerci să ordonezi, da, exact așa cum ordonezi și îmbrăcămintea, poate oi reuși. Adică scot militaria din pod, cred că asta era, nu cuiu, scot militaria din pod cu mine și cu stomacul meu, nu este neapărat o dietă, dar am constatat eu la mine, știți, nu știu dacă se potrivește altora, că am reușit să fac ordine și disciplină în farfuria și în gurița mea, numai când am procedat exact cum procedez și cu îmbrăcămintea. Dom'le, unde mă duc astăzi? Mă duc la market. Ce am de făcut? A, și mă duc cu listă de cumpărături. Îmi fac de pe zi pe alta meniurile, le studiez puțin și aia este, da? Sunt alții care fac foamete. Bun. Și dacă tot am intrat în furia schimbărilor, și dacă tot am făcut ordine prin farduri, rujuri și rimeluri,
mi-am dat seama că după o anumită vârstă, după 60 de ani, ar fi cazul să-mi schimb machiajul, pentru că nu mai merge să port culori pe pleoapă, așa cum făceam până de curând. Și m-am întrebat eu așa, când eram tânără, ce nu-mi plăcea la doamnele mai în vârstă? Am luat-o viceversa, că eu acum, dacă ar fi după mine, sufletul zice, băi, ca la 20 de ani, dar nu e așa, știți? Și v-am spus, pe lângă rujul care se ducea în toate colțurile și nu era bine dat, sau murdărea dinții, la doamnele mai în vârstă mi se părea foarte strident să-și mai dea pe la ochi cu albastru, cu verde, cu lucruri de genul ăsta. Și am încercat să folosesc doar iluminator și mai mult liner, care eu nu l-am folosit foarte mult, dar mai mult liner, știți? Și știți de ce? Pentru că în timp pleoapa superioară cade și eu nu mă duc să-mi fac chirurgie plastică și alte chestii cum își fac toate vedetele, că n-am de ce și asta este. Dar ăsta este adevărul. Pleoapa superioară începe să cadă. Și atunci, vedeți? Pielea este mai puțin deshidratată. Și dacă aș da cu o culoare aici, s-ar accentua, de fapt, trăsătura asta de îmbătrăniciune, știți? Dar dacă dau doar cu un iluminator pe pleoapă, și am folosit două iluminatoare, unul mai sclipicios aici, așa ca să dau profunzime, și unul mai fin și mai estompat pe pleoapa superioară. Și place, îmi place. Deci sunt cu voie bună. Acum mă duc la Kaufland cu listă. Sper să mă țin de listă. Iar luni mi-am programat-o ca zi de bucătărit. Adică fac supă, să am pe 7 zile și, de exemplu, mâine am zi de carne, marți. Și am să fac am două pulpe de rață mici și o să le fac cu varză și o să mănânc. Și pentru că miercuri este zi de leguminoase, fasole și alte chestii, jumătate din varză o să o fac cu rață și jumătate din varză o să o las miercuri pentru să fac salată și să mănânc cu tocană de fasole. Sau ce o fi, mazăre, linte, dar cu fasole merge foarte bine. Și încep să... Deci nu se mai poate, știți? Adică, ha, gata cu ciocolățelele, cu napolitanele, cu prostioarele și ne punem pe treabă din nou. Ha, care e motivat să încerce să... vin odată cu mine, nu e nicio problemă. Mie nu mi-este rușine să spun că unele lucruri au fost tâmpite, că unele lucruri nu mi-au mers, că unele lucruri le-am încercat, măcar fac ca Edison. Știu că alea nu funcționează. Deci acum am schimbat caietul de pitici cu o foaie săptămânală, foaia săptămânii, știți? Dar ea se repetă, e aceeași foaie în fiecare săptămână. Da? Deci foaia săptămânii. V-am pupat că v-am ținut destul, dar sper că o să fie o săptămână faină. Bun, pupat!